Hai, dați conta, cred că Boana este... Unul acolo, la... Uite ce stătea la ciment. Ajutor! Hai pe rum, în pula mea. Ia pe un baș. Hai, șete, ai ban permanent. Stai că dau bani de pe. Dă flash în pulă, dă cine da flash? N-artis. A făcut flicul ăla. Hai pe B. Hai, Vezi cum frumos. Stai că nu prost. Hai, nu mai trebuie să în anime. Vreau să văd ceva. A, Narcis, nu se joacă Narcis. Behind. Da, îl recordează. Ok. Tremura mâna pe mouse, ești nebune. Uite, tremură la mâna pe AD. Uite, tremură mâna pe AD, eu nu înțeleg de ce se tremură mereu mâna pe AD. Păi, cu neghem. Uai! Așa fac și lui. Lachează, gralsule! Lasă mixul. Omoară pășete, repede! Mă pășete! Bă. Da ras. Hai mă, cred de pe mid sau short e low. Pic de atac, kill cu kill. Păram. Rampa. Mai mulți. Să bat. Dăm pe țâr. Acum că n-ai cu cine. Da, bagă și nuke. Asientul. Asientul nu. Poate-l. Asient. Mă cam e pula pe ăsta să-mi bag. Cine a dat foc? Am ce faci dansați? Ba da. Sar și plantează. N-am timp că era la spate. Deci, da? Stai aici. Te uiți aici în ăsta. Te uiți la fără cum moare. Aici. Stai pe capul ăsta. Du-te! Du-te, măi! Ui, prost, fobii! Am venit până. Ia-i pe, dă-mi-l mie! APP. Go mid, rush. Don't stop. Bro, nu vă opriți. Nu vă opriți, vă rog. I need this. Vrei să opri băiatul, să știi. Vrei să faci short, nu mă bloca! Avem pe armă. Uaaaa! Bravo, da, baiu. Bravo, da, baiu. Du-te, be, da, baiu. Hai, mai fă pic acolo, fă pic.